Draga mea, te rog, pentru ultima dată. Igor a fost atât de convingător, încât cuvintele de refuz au înghețat pe buzele Ecaterinei. Soarele meu, tu știi că fără tine nu mă descurc deloc. Dar mai mult de atât nu se va repeta. Aceasta este ultima mea cerere către tine. Îți dau cuvântul meu de onoare. Este o întâmplare, Ecaterina. Este o întâmplare tragică că altfel nu mă descurc. Nu ne descurcăm. Toată speranța este în tine. Ecaterina știa toate aceste întâmplări. În cei 5 ani în care a fost căsătorită cu Igor, aceste întâmplări se întâmplau constant și de fiecare dată duceau la pierderi financiare. La pierderi ale banilor ei. Cu Igor s-a întâlnit aproape cu 6 ani în urmă la o expoziție de artă contemporană. Ecaterina a realizat un reportaj mare, iar Igor și-a prezentat lucrările sale sculpturale. Cuvânt cu cuvânt, iar tinerii au început o comunicare foarte drăguță și emoționantă. Igor a invitat-o pe Ecaterina la o întâlnire, iar foarte des, în loc să se plimbe pe străzi, așa cum credea el că este inutil, ei se așezau în atelierul său creativ. Atelierul lui Igor era situat la marginea orașului și nimeni nu ar fi putut spune, privind din exterior la vechiul garaj de metal, că acolo se află un focar al artei contemporane. Igor era extrem de modest în viața de zi cu zi, se mulțumea cu puțin și nu avea probleme cu lipsa unui loc de dormit confortabil sau a unei mese regulate. Era pregătit să mănânce, să bea și să doarmă în atelierul său, aproape pe podea. Desigur, totul pentru binele artei contemporane și promovarea sa în acest domeniu. Ecaterina nu putea fi așa. A crescut cu înțelegerea că o persoană are nevoie de confort în toate manifestările sale, așa că a învățat mult și a muncit mult. Fata a terminat facultatea de jurnalism a unei universități din capitală și a reușit să lucreze deja în câteva publicații. Ultimul loc de muncă s-a dovedit a fi extrem de reușit. O revistă glossy despre viața bemă a tinerilor din capitală i-a oferit oportunitatea de a conduce o rubrică de autor, iar Ecaterina s-a prins de această oportunitate cu plăcere. Așa că acum era o columistă a unei publicații destul de avansate și privea cu îndoială la patul pliant acoperit cu o pătură ponosită, care îi servea ca loc de dormit iubitului ei Igor. Lumea pur și simplu nu mă înțelege, se plângea băiatul. Banksy își vinde lucrările, în care aproape nu a investit nimic, cu milioane, iar eu nu pot să vândem roadele muncii mele. Mă înțelegi, Ecaterina? Ah, foarte puțini oameni pot înțelege pe noi, cei care ne ocupăm de arta contemporană. În vremurile noastre, oamenii s-au dezobișnuit să simtă cu inima, nu înțeleg arta. Ecaterina dorea foarte mult ca el să o considere parte din acea mică cohortă de oameni care pot înțelege toate trăirile creatorului. De aceea, încuviința cu capul, îl îmbrățișa pe Igor și jura să-l ajute în toate neajunsurile vieții. De fapt, a fost nevoită să înceapă să ajute destul de devreme, pentru că Igor, în ciuda talentului său evident în arta vizuală, era complet nepriceput în tot ce ținea de viața de zi cu zi și câștigarea banilor. Foarte curând, Ecaterina și Igor au început să locuiască împreună, iar toate grijile au căzut pe umerii Ecaterinei. Igor trăia cu grijile sale beme și nu se îngrijora deloc că șosetele murdare nu își vor găsi singure drumul în coșul de rufe, iar farfuriile curate nu vor apărea din senin în dulapul cu veselă. Ecaterina locuia de mult timp separat de părinți, s-a mutat în garsoniera pe care i-au dăruit-o imediat după ce a împlinit majoratul. Dar abia acum a realizat pe deplin cât de greu poate fi să trăiești, mai ales dacă nimeni nu te ajută. Igor, te rog, curăță cartofii, l-a rugat ea odată pe iubitul ei, care stătea cu o expresie gânditoare la fereastră. Nu vezi că mă gândesc? Se revolta el. Am înțeles aproape cum va fi tema următoarei mele lucrări, iar tu mi-ai spulberat gândul. Știi, Ecaterina, ești, desigur, o fată bună, dar nu pot găsi cuvintele. Nu pot să-mi exprim indignarea. E o blasfemie. Treptat, Ecaterina a înțeles și a acceptat regulile jocului. Ea îi creează iubitului un spațiu confortabil, în care este ușor să creeze, iar el, în schimb, o face fericită. Igor putea fi foarte afectuos, spunea cuvinte frumoase, o îmbrățișa, o săruta, promitea să-i aducă luna de pe cer și să-i numească o stea deschisă de el în cinstea ei. Imediat ce va deveni faimos, va câștiga mulți bani și vor pleca împreună într-un turneu în străinătate. Ecaterina era o persoană destul de cu picioarele pe pământ și înțelegea perfect că, cel mai probabil, nu va exista niciun turneu, nici lună, cu atât mai puțin o stea. Dar nu avea puterea să plece de la Igor, tânărul sculptor s-a așezat ferm în inima ei și în apartamentul ei, și acum mi se părea că așa a fost întotdeauna. Când, după 8 luni de la întâlnire,
Igor i-a propus să se căsătorească, Ecaterina nici măcar nu s-a mirat. Și de ce să se mire? Ce prost nu ar aprecia contribuția ei la viața lui fericită. Cu atât mai mult cu cât visele despre un viitor luminos erau singurul talent semnificativ al lui Igor, pentru că nu știa să câștige bani. Lucrările lui practic nu se vindeau, iar singura lui sursă de venit era un loc de muncă temporar la un colegiu de artă local, pe care îl accepta atunci când se afla în dificultate. Ecaterina, care îl adora pe Igor, considera că este posibil să-l ajute financiar. În schimb, desigur, pentru prezența lui în viața ei. Ascultă, Ecaterina, mai bine ai lua un câine, un terier sau ceva de genul ăsta, îi spunea prietena ei Rita, aprinzând o nouă țigară, de care era mare iubitoare. Pentru că de la un câine, jur, e mai multă folos. Un câine, indiferent de dimensiuni, este loial și nu va trăda pe nimeni. Dar el ce? Uf, scuză-mă, e dezgustător să mă uit la el și la tine când sunteți împreună. Rita, și eu te iubesc foarte mult și sunt fericită că îmi faci complimente, a zâmbit sarcastic Ecaterina. Igor va avea cu siguranță succes în viață și vom auzi despre el ca despre cel mai mare sculptor al vremurilor noastre. Desigur, imediat ce toaleta orașului va comanda decorarea sălilor sale, Igor își va găsi imediat un loc de muncă. Rita fuma țigara și răsfoia schița viitorului număr, pagina centrală a căruia Ecaterina o dedicase iubitului. Asta pentru ce, Ecaterina? Adică, nu doar eu trebuie să mă chinui, să se mai chinuie și alții, încercând să vadă genialitatea. Nu înțelegi. Ecaterina a respins din nou, deja obișnuită. Oamenii moderni sunt foarte departe de artă, pentru că trăiesc după alte idealuri. Misiunea noastră, a mea și a lui Igor, este să învățăm oamenii să simtă cu inima și să vadă frumusețea în tot. Fără îndoială, pe acest drum veți reuși. Rita și-a frecat bărbia și a închis revista. Pentru că, în contrast cu lucrările lui Igor, lucrările copiilor din grădiniță arată ca operele lui Michelangelo. Tu știi să faci totul să pară banal, s-a enervat Ecaterina. Și, între noi fie vorba, a cui vacă mugește? Mai întâi arată Mimi bărbatul tău ideal, apoi învață-mă să trăiesc. Bine? Dacă aș avea un bărbat ideal. Rita a expulzat câteva cercuri de fum în tavan. Ce-ar fi să stau aici încercând să scot fânul din capul tău și să pun în locul lui substanțe cenușii? Din exterior, ar fi putut părea că fetele se ceartă, dar de fapt era o comunicare normală pentru Ecaterina și Rita, se cunoșteau de o veșnice, așa că multe momente dintre ele erau percepute cu ușurință. Elegantă și independentă, Rita era categoric împotriva căsătoriei premature și pripite a prietenei, dar nu a reușit să influențeze decizia Ecaterinei. Așa că și-a exprimat acum opinia în cadrul biroului ei de lucru. Să vină la ei acasă și să comunice cu Igor era dezgustător pentru Rita, și nu și-a ascuns acest lucru. Când focata îngrașă, iar tu îți dai seama că ți-ai aruncat viața la gunoi, atunci nu te plânge, prietenă. I-a spus ea. Acum mai poți schimba ceva. Ce vorbești? A strigat Ecaterina. Apropo, în versiunea online a revistei, în numărul trecut, când am făcut o notă despre realizările lui Igor, au fost multe recenzii pozitive despre lucrările lui. Oamenii vor aprecia, dacă le explici bine. Cred că oamenii au apreciat pozitiv că în numărul trecut despre Igor tău a fost doar o notă și s-au grăbit să-și exprime entuziasmul tocmai din acest motiv. Rita era necruțătoare. Era un adevăr spus și nu considera necesar să-i ascundă Ecaterinei propria opinie. Nu vezi că el este nepriceput? Nu vezi că întreaga familie o duci pe umerii tăi? Ecaterina a văzut. Când Igor începea din nou să ceară una sau alta, fata nu putea întotdeauna să-i satisfacă cererile și niciodată imediat. În acele momente, îi cerea bărbatului să-și pună mintea la contribuție și să înceapă, în sfârșit, să câștige bani. Îi propui mie, sculptorului, să merg la fabrică sau să descarc vagoane noaptea. Igor se speria de asemenea perspective. Cu aceste mâini eu creez artă, fac istorie, iar tu îmi propui să mă aplec pentru câteva sute nefericite? Din păcate, fără aceste câteva sute nefericite nu pot plăti utilitățile și să-ți cumpăr haine noi decent, a replicat Ecaterina, sperând să ajungă totuși la soț. Voi câștiga cu siguranță bani și voi deveni cunoscut în întreaga lume, a spus Igor cu mândrie, ridicându-și bărbia. Și când vor afla despre mine în fiecare colț al globului, vei regreta că te-ai ocupat de mărunțișuri și ai calculat bănuții. Dar eu nu calculez bănuți?
Ecaterina era uimită de faptul că o persoană poate să-și amintească numele a câtorva zeci de unelte pentru lucrul cu lutul și să uite de cheltuielile enorme pe care le avea pentru ca Igor să arate decent și să mănânce bine. Da, ești zgârcită și ai fi gata să te sufoci pentru câteva paste pe care mi le-ai pus în farfurie. Cu o oarecare dezgust, a declarat bărbatul. Iar eu, între timp, mă străduiesc pentru noi amândoi. Eu creez și știu că mai devreme sau mai târziu lucrările mele vor fi nemuritoare. Porți numele meu, așa că vei obține și tu, Ecaterina, o bucată din popularitatea mea. Dar tu, desigur, îți amintești că fără muncă nu poți scoate peștișorul din iaz. Eu muncesc în atelierul meu, iar tu, în consecință, muncești la muncă. Logica raționamentelor sale era impecabilă. Ecaterina nu avea altceva de făcut decât să se convingă pe sine că este fericită și să asculte cu umilință predicile Ritei. Ar trebui să-i aduci măcar o ladă acasă. Ce zici? A început să glumească prietena. Pentru că animalele de companie care nu ies afară, merg întotdeauna la ladă, iar mâncarea pentru Igorul tău se vinde în orice pet shop în saci mari de 15 kg. E o soluție economică și, probabil, gustoasă. Ia, încearcă. Rita, vorbești de parcă el ar fi un om pierdut, de parcă ar fi alcoolic sau ceva mai rău. Sig, Ecaterina spera să audă ceva în afară de batjocură. E și mai rău. E un întreținător. Fără milă, a tăiat Rita adevărul în față. Orice cerșetor, dacă ai fi avut grijă de el așa cum ai avut grijă de acest idiot, ar fi fost gata să-ți sărute picioarele. Apropo, nu e prea târziu să încerci și să compari. Ce să-i sărute picioarele? Murmura Ecaterina, înțelegând deja că discuția se îndreaptă într-o direcție greșită. Dar cât de plăcut este să fie acea persoană care se îngrijește de el. E ca un copil. Rita îi dai lenjerie curată, iar el are atât de multă fericire în ochi. Da, ai standarde foarte joase, lenjerie curată. În general, băiatul e bun, doar că e chel și surd. Rita, ca întotdeauna, era în stilul ei și nu voia să se oprească. Până acum, Igor cerea adesea bani pentru una sau alta. Cel mai adesea, avea nevoie de bani pentru a cumpăra materiale pentru creație sau pentru a organiza mini-banchete pentru alți participanți la petrecerile beme din capitală, care nu se adaptau la viața normală. Ecaterina îi dădea bani, pentru că înțelegea că arta este ceea ce îl face pe Igor să trăiască și era mai bine să-l încurajeze. Și sumele erau destul de accesibile pentru o columistă a unei publicații cunoscute. Igor se obișnuise cu faptul că soția sa era bagheta lui magică și o comoară fără fund. Dar de data aceasta a cerut ceva ce Ecaterina nu putea să-i ofere pur și simplu. Înțelegi măcar despre ce ceri. S-a uitat ea nedumerită la Igor, care stătea lângă ea în fotoliu cu un zâmbet prostesc. Igor, e rușinos să ceri astfel de lucruri. Nu pot înțelege cum ți-a venit o idee atât de stupidă în cap? Ce e așa de rău? Bărbatul a schimbat zâmbetul de clown cu o expresie de ofensă pe fața lui. Sau nu ai încredere în mine? Dacă nu ai încredere, atunci spune-o direct. Voi ști că nu am pe nimeni apropiat în lume. Asta e tot. Ecaterina a suspinat adânc și a simțit o mare dorință de a fuma o țigară. De fapt, a renunțat la fumat acum câțiva ani, dar în momente de mare emoție, vechea obișnuință își făcea simțită prezența printr-o asemenea dorință. Igor, ce legătură are apropierea cu faptul că ceri bani de la mine și nu îți returnezi niciodată datoriile? L-a întrebat ea direct, ceea ce anterior evita. De fapt, nu cer bani de la tine, îți cer să investești în viitorul nostru comun fericit, a spus Igor cu încredere, ca dintr-o carte. Apropo, dacă nu ai observat, contribuția principală totuși va fi din partea mea. Interesant, a spus Ecaterina, privindu-le fix. Voi crea, a spus bărbatul cu încredere. Iar tu doar îmi vei asigura spatele. Nu e minunat? Când într-o familie soțul și soția trăiesc pe aceeași lungime de undă, cântă pe aceeași notă și se ocupă de o afacere comună. Igor nu a stat pe loc. S-a ridicat în picioare și a început să umble prin cameră, înainte și înapoi, ceea ce o irita profund pe Ecaterina, care nu se putea concentra. Desigur, era obișnuită să-i rezolve problemele, dar nu în așa o măsură cum dorea el acum. Trebuie să înțelegi, acesta este un pas necesar pe calea creșterii personale. A început să o convingă soțul ei cu entuziasm. Acum stai în coconul tău, în zona ta de confort și nu poți să te gândești că trebuie să renunți la ceva pentru a obține ceva. Numai că, dintr-un motiv oarecare, ai decis să renunți nu la ceva al tău, ci la apartamentul meu. Deodată, a spus Ecaterina.
Ea însă și nu se aștepta la o asemenea îndrăzneală, dar acum a realizat că nu mai poate tăcea. Oh, Doamne, ce coșmar! A făcut Igor o față tristă și s-a uitat la ea, cum i s-a părut Ecaterinei, cu dispreț. Orice altă fată în locul tău ar fi fost de acord să sară imediat la notar. Doar ca să mă îmbrățișeze și să mă sărute și să fiu în preajma ei. Cu atât mai mult cu cât, când voi deveni cunoscut și celebru, totul ți se va întoarce înapoi de 100 de ori. Înțelegi? Acum înțeleg doar un lucru. Vrei să vând apartamentul meu, singurul meu activ, pentru visele tale stupide? Ecaterina era sincer supărată pe soț. Atât de supărată, cât de rar se întâmpla. Cum i-a venit lui o asemenea idee în cap? Iubirea mea, ești astăzi într-o stare proastă? Igor s-a apropiat mai aproape de ea, s-a așezat la picioarele ei și a început să-i maseze gambele. Poate ar trebui să ne odihnim puțin, să vedem un film, iar apoi să discutăm? Așa va fi corect, cred. În adâncul sufletului, Ecaterina știa că cel mai corect lucru este să-i refuze decisiv lui Igor și să meargă în bucătărie să pregătească cina. Dar acest om știa să convingă. În cei aproape 6 ani de cunoaștere, Igor a studiat foarte bine cum poate influența opinia soției sale și a folosit totul. Dacă aș fi știut că ai vreo problemă, nu aș fi început această discuție chiar acum, a spus bărbatul cu sinceritate. Hai, draga mea, să ne relaxăm. La urma urmei, nu te vei refuza să petreci o seară în pat? Dar cine va găti cina? Ecaterina a încercat cu lehamite să se opună. Dar mai am de lucru. Nici o muncă, când lângă tine se află un viitor sculptor cu nume mondial. Igor a tras-o pe ea pe canapea, iar împreună, în îmbrățișare, s-au lăsat pe ea cu un salt. Ce film ai vrea să vezi? În seara asta ești prințesa mea, și să fie totul cum vrei tu. Ești de acord? Bucuria mea? A trecut prin minte Ecaterinei gândul că soțul își schimbă tactica, ceea ce înseamnă că va încerca din răsputeri să obțină rezultatul dorit. Dar aici nu intenționa să se retragă. Ecaterina l-a lăsat pe Igor să o așeze în pat, să o înconjoare cu perne pufoase, să o acopere cu o pătură colorată și să pornească la televizor o melodramă americană. Dar îngrijirea din partea lui Igor o accepta mai mult din obișnuință. Dacă ar fi făcut tot același lucru, doar fără acele cerințe exorbitante pe care le-a formulat chiar acum, atunci Ecaterina ar fi fost cea mai fericită persoană de pe pământ. Dar acum trebuia să fie în gardă. Rușinos să recunoască, dar în acel moment, tânăra femeie visa doar la un singur lucru, să vină cât mai repede dimineața, ca să poată discuta cu Rita, un demon și o delicatesă, nu o va lăsa să piardă. Cum îți merge, iubirea mea? A întrebat Igor după câteva ore. Poate că acum putem purta negocieri serioase despre lucruri care vor influența viitorul nostru? Despre viitorul nostru, subliniez, comun. Sau trebuie să mai așteptăm? Hai să așteptăm, dragul meu. Ecaterina s-a așezat la pieptul lui Igor cu capul și a închis fericit ochii. De ce acest om minunat nu poate fi un bărbat obișnuit care pleacă la muncă la 7 dimineața și se întoarce de la muncă la 6 seara? De ce chiar și pentru a se lăsa pe pieptul acestuia pufos, trebuie să scoată din buzunar o sumă de bani? Iar astăzi, ceva a cerut cu adevărat mult. Ecaterina abia a așteptat ocazia să iasă din casă, să închidă repede ușa metalică în urma ei și să alerge spre autobuz, pentru a ajunge la redacție la ora 8 dimineața. De fapt, astăzi nu avea nevoie să fie la muncă de vreme, pentru că numărul era deja tipărit și publicat. Dar lui Igor i-a spus că trebuie să fie cât mai devreme, și sub acest pretext a refuzat să bea cafea dimineața împreună. Odată în viață, iubitul a decis să aibă grijă de ea, iar ea a fugit de fericirea ei. Ecaterina simțea că are nevoie de sfatul unei prietene raționale și cu capul pe umeri. Și ce? În sfârșit ai ajuns să iei în serios sfaturile mele? S-a mirat Rita, ridicându-și sprâncenele. Uimitor! Pur și simplu, de data aceasta situația scapă de sub control. Ecaterina s-a uitat repede în jur, a observat că în acel mic cafenea în care stăteau cu prietena ei nu erau priviri străine, s-a plecat peste masă, a luat un pachet de țigări pe care fuma Rita și a aprins-o cu plăcere. Văd că prietena ta te-a pus serios pe gânduri. Rita a rămas indiferentă la acest gest al ei și a aruncat-o picior peste picior. Oh, Igor vrea să vând apartamentul meu și să-i dau bani. Trebuie să zbor la o expoziție internațională și să-i duc lucrările, doar că taxa de înscriere, înțelegi, nu e mică. Și mai e zborul, cazarea, mâncarea și alte cheltuieli organizatorice. Uite ce băiat harnic! Rita a râs. Sper că Igor deja exersează împachetarea valizelor?
Pentru că dacă și de data aceasta nu observi că acesta nu este un simplu semnal, ci de fapt un clopot, atunci, scuză-mă, prietena, mai devreme sau mai târziu vei ajunge să dormi pe o bancă la gară cu un astfel de soț. Rita. A strâmbat Ecaterina. Te-am chemat să mă sfătuiești, iar eu acum îți spun lucruri evidente, pe care le înțelegi și tu, dar te temi să-ți recunoști. Rita era necruțătoare. Dacă vrei o astfel de soartă, atunci înainte. Ia-ți documentele pentru apartament și fugi la notar. Asta vrea băiatul tău naiv. Apropo, unde, în opinia lui, ar trebui să locuiți după ce se întoarce de la expoziție? Igor spune că acum este mult mai avantajos să închiriezi un apartament, iar toți reprezentanții BM-ii trăiesc în locuințe închiriate. A spus Ecaterina, repetând ceea ce îi spusese soțul ei toată seara. Și doar noi, dintr-un motiv oarecare, ne-am atașat de un singur cartier și o singură locuință, în timp ce tinerii trăiesc diferit. Igor poate să-și cumpere un apartament și să-l vândă de 2 ori pe an, a observat Rita. Dar până când apartamentul tău decide unde și cum veți locui, trebuie să decizi doar tu. Rita, nu vreau să plece de lângă mine, a șoptit Ecaterina. Înțelegi, îl iubesc, Rita. Înțeleg, dragă, cum să nu înțeleg? Rita a scuturat elegant cenușa în scrumieră. Îți amintești, când eram mici, am avut un cățel. Așa l-am iubit, disperat. Un animal de companie, știi, se atașează mereu de inimă. Igor nu este un animal de companie. Igor este soțul meu, a dat din cap Ecaterina. În acest caz, nu există nicio diferență. Mai bine spus, aș spune că există o diferență în favoarea animalelor de companie. Ele nu cer niciodată să-ți vinzi apartamentul și să le dai bani pentru proiecte creative incredibile. Ce expoziție este? Spune-mi, ești la curent cu o altă petrecere BM sau consideri că merită? Expoziția va avea loc cu adevărat, a dat din cap Ecaterina. Așa că Igor nu minte. Este absolut sigur. A fost atât de entuziasmat de faptul că vrea să participe la această expoziție, încât poate vorbi doar despre asta. Are acum câteva lucrări în diferite stadii de finalizare și trăiește practic în atelierul său pentru a termina totul înainte de a putea zbura. Deci Igor a decis pentru tine că ești obligată să cheltuiești bani pentru apartament? Rita a râs, tare și sincer, iar Ecaterinei, dintr-un motiv oarecare, i-au căzut umerii. Deci tu consideri că este o aventură? A întrebat ea, pentru a se asigura. O aventură și o risipă de bani fără sens? Să-i refuz? Asta ar fi prima dată. Îți poți imagina ce-mi va spune? Va fi atât de neplăcut, atât de dureros. Ecaterina s-a întors acasă fără chef. Înțelegea că acum va trebui să-i refuze lui Igor și își putea imagina cam ce va începe. Iubitul ei Bem nu suporta refuzurile și întotdeauna își obținea dorințele prin orice mijloace. Soarele, nu mai avem timp să amânăm deciziile. Igor a pus mâna pe umerii soției și a început să-i maseze. Trebuie să ne grăbim să facem ceva cu apartamentul pentru... Bărbatul s-a oprit o clipă și s-a uitat atent la soție, ca și cum ar încerca să ghicească la ce se gândește acum Ecaterina. Pentru ce? A întrebat tânăra femeie, încercând să se controleze și să nu facă greșeli. Pentru ce să fac o cerere serioasă despre mine în lumea artei mari? A spus Igor cu încredere în răspuns. Igor, te rog, spune-mi, în afară de a economisi din apartamentul meu, nu poți să faci această cerere serioasă? Ecaterina simțea că răbdarea ei se va sfârși și că va țipa la soțul ei. Ce? Vrei să economisești pe seama mea? Expresia feței lui Igor era atât de elocventă încât tânăra femeie a rămas șocată. Dar tu cine te crezi? Ți-am făcut o favoare lăsându-te să intri în lumea artei, în lumea creativității, iar tu îmi plătești așa? Nu mă așteptam să fie așa. Odată în viață te-am rugat să găsești bani pentru o călătorie, iar tu imediat ai început să te lauzi? Acest lucru Ecaterina nu a putut suporta și a început să răspundă. Iubitule, ai cerut ajutorul meu doar o singură dată? Îți amintesc cine te-a scos din secția de poliție după ce ai ieșit cu alți artiști și sculptori? Ai făcut acolo un scandal și ai ajuns în secție? Îți amintești că și eu am plătit o sumă considerabilă pentru a compensa daunele proprietarului localului, astfel încât el să nu depună plângere? Și când mama ta și-a rupt piciorul, cine a căutat o îngrijitoare și a mers periodic la ea în alt oraș? În acel moment, tu, dragul meu, lucrai la o sculptură care ar fi trebuit să-ți aducă profit fabulos. Și în loc să o vinzi, abia ai reușit să o dai unui om de afaceri bogat pentru a-i decora terenul de vară.
Și chiar pentru a transporta această sculptură acolo, eu am angajat o mașină și am plătit bani. Altfel, ai fi rămas, Igor, cu nimic. Și să ne amintim și de cine a plătit toate materialele tale de consum, cine a plătit chiria garajului, cine primește prietenii tăi numeroși și organizează întâlniri cu 3 feluri de mâncare. Cine te îmbracă și te încălță, fără a te deranja cu probleme materiale. Totul pentru ca tu să poți lucra. Tu niciodată nu m-ai înțeles, a răspuns Igor cu dispreț. Eu fac totul pentru noi, mă străduiesc pentru familia noastră. Iar tu cum te comporți? Ai numărat fiecare bănuț pe care l-ai cheltuit pentru mine și acum îmi prezinți factura? Îmi prezinți factura într-un moment în care sunt pe genunchi, pregătit să cer ajutorul tău? Când sunt la un pas de un succes grandios în viața mea. Igor a făcut într-adevăr un gest complet neașteptat pentru Ecaterina. S-a aruncat la picioarele ei și s-a plecat cu fruntea în genunchii ei. Ei bine, acum stau în fața ta în postura unui umilit și jignit. Te rog, crede-mă. Tot ce cer acum este un ultim efort pe calea fericirii noastre comune. Tot ce trebuie să faci este să-mi dai puțini bani pentru a participa la această expoziție și să mă trezesc celebru. Și ce vom face dacă nu vine nicio celebritate la tine, iar banii pentru apartamentul meu vor fi deja cheltuiți? Ecaterina se uita la Igor cu un amestec de milă și neîncredere. Îi era foarte dor să-l ajute. Visa să fie soția iubitoare a unui sculptor cunoscut, dar Rita i-a pus mintea la punct și refuza să-și vândă locuința. Celebritatea va veni cu siguranță la mine. Igor s-a ridicat în picioare și a strigat aceste cuvinte cu pasiune. Pur și simplu nu ai văzut încă lucrările mele. Ele respiră, ele trăiesc, ele există. Sunt ca Pigmalion, care a sculptat dintr-o piatră fără suflet Galateea lui. Tânărul nu vorbea întotdeauna despre lucrările sale cu atât de multă pasiune. Ecaterina a fost sincer impresionată de starea lui. Igor a văzut că soția este gata să asculte cu atenție și, timp de o jumătate de oră, s-a lăudat că a ținut cont de toate greșelile sale anterioare și acum, în acest moment, este gata să facă ultimul pas spre fericire. Pasul pentru care sunt necesari bani. Ascultă-mă, Igor, nu va fi nicio vânzare a locuinței, a decis Ecaterina cu un ton autoritar. Singurul lucru pe care pot să-l fac pentru tine este să-i propun mamei tale să-și vândă apartamentul și să se mute la noi pentru o vreme. Ce înseamnă să se mute la noi? De ce să se mute la noi? Igor o privea cu ochii mari și nu putea înțelege ce vrea soția de la el. Ce ai de gând să faci cu mama mea? Vreau doar ca ea să contribuie la promovarea fiului ei în domeniul creativității. Răspundea Ecaterina cu un zâmbet ușor. Dacă ți-a rămas într-adevăr doar un pas până la celebritate mondială, de ce mama nu ar participa? În cele din urmă, îi va face plăcere și ei că ai realizat ceva. Să-și vândă locuința și să vină la noi. O voi prinde cu căldură și cred că pentru o vreme ne vom descurca împreună. Această propunere a fost evident foarte neașteptată pentru Igor, buzele lui au tremurat, iar mâinile bărbatului au căzut fără vlagă de-a lungul corpului. Am înțeles totul, a spus el cu un zâmbet amar. Te bați joc de mine. Te bați joc de un maestru, de un creator. Îmi propui condiții imposibile. Dar dacă acesta este ultimul meu șans în viață, dacă nu voi mai avea niciodată o astfel de oportunitate, îți vei ierta asta? Și totul pentru a păstra câțiva metri pătrați. Ai înnebunit, Ecaterina? Trebuie să spun că ești nebună. Este interesant de ce consideri că vânzarea apartamentului mamei tale este o condiție imposibilă, în timp ce, după părerea ta, eu pot renunța cu ușurință la singura mea proprietate? A întrebat Ecaterina, punând accent pe fiecare cuvânt. Pentru că ești soția mea și trebuie să-l urmezi pe soț, a venit imediat răspunsul scurt și concis. Mai ales că avem un apartament cu o cameră. Unde o vom invita pe mama? Cred că asta nu ar trebui să o deranjeze pe mama viitorului geniu, a spus Ecaterina, făcând un gest larg cu mâna. Inconveniențele domestice sunt, știi tu, o nimica toată în comparație cu drumul spre olimpiada ta creativă. În acea seară, tinerii nu au ajuns la un consens. Igor a implorat, a încercat să plângă, a apelat la milă, a amenințat, a cerut, a șantajat, dar Ecaterina a rămas fermă. Ea i-a amintit că mama ei are, de asemenea, un activ care poate fi convertit într-o contribuție organizatorică pentru participarea la expoziție. Iar ea, ca o soție bună și onore exemplară, va organiza o conviețuire plăcută pentru soacra ei în timpul necesar lui Igor pentru a-i cumpăra mamei un alt apartament. Au adormit pentru prima dată în toată această vreme în ceartă, extrem de supărați unul pe celălalt.
Ecaterina s-a gândit chiar că ar fi mai simplu să cedeze, să meargă cu soțul la notar și să fie ce va fi, dar nu putea suporta oftatul supărat al lui Igor în spatele ei. Doar o corespondență scurtă cu Rita a ajutat-o să rămână fermă în intenția ei de a păstra locuința cu orice preț. La muncă, Ecaterina încerca să se ocupe cât mai mult cu sarcini importante zilnice, pentru că o trăgea să renunțe la tot și să fugă să îndeplinească cererea lui Igor, se convingea pe sine. În trecut, soțul ei iubit nu a făcut nimic rău. Da, nu i-a ieșit totul. Planurile s-au stricat, iar inițiativele au eșuat. Oamenii l-au trădat, iar lucrările nu s-au vândut. Dar el nu a stat degeaba. A încercat, s-a străduit. Ce fel de soție este ea, care îi taie aripile soțului în cel mai important moment al biografiei sale creative? De câteva ori a fost pe punctul de a ridica telefonul pentru a-i spune soțului despre decizia luată, că îi va permite să vândă apartamentul, dar imediat a lăsat telefonul deoparte. Rita, ieri, în cafenea, i-a descris foarte clar viața viitoare. Fără proprietate și fără bani, pentru că întreaga sumă Igor o va cheltui fără rost. Și nimeni nu-i va returna apartamentul. Așa a fost întotdeauna. De ce ar trebui să se schimbe ceva de data aceasta? În stilul ei caracteristic, prietena a întrebat insistent. După pauza de prânz, Ecaterina nu a avut nicio idee utilă în cap. Igor și tot ce era legat de el se învârteau continuu în mintea ei, iar Ecaterina nu știa ce își dorește mai mult. Să-și arate caracterul și să nu cedeze sub nicio formă, sau să cedeze totuși cererilor soțului și să-l facă fericit. Ecaterina Olegovna, te rog, vino la mine, a sunat vocea șefului în difuzor. Ecaterina știa că Mihail Mihailovici nu-i place deloc angajații nepunctuali, așa că în acel moment s-a ridicat și a alergat în biroul lui. Din păcate, publicația noastră va înceta să apară în format tipărit începând cu trimestrul următor. Vocea șefului umplea tot spațiul și apăsa pe Ecaterina, care stătea în scaun. Nu-ți putem oferi oportunitatea de a fi editor al publicației online, deoarece știi că acolo personalul este complet. Așa că îți comunic că începând cu luna viitoare vom înceta colaborarea. Cum adică vom înceta? Ecaterina a oftat și și-a acoperit gura cu mâna. Nu putem găsi un loc și o funcție pentru tine, a continuat să-i explice șeful ca unei fetițe. Cotele versiunii tipărite scad trimestru de trimestru, oamenii trec la YouTube și la bloggeri, așa că nu este surprinzător că și noi reducem personalul. Pe fundalul problemelor cu Igor, aceasta a fost o lovitură sub centură, dar Ecaterina știa că a cere și a implora șeful este inutil. De fapt, ea era deja conștientă că publicația lor abia se menținea pe linia de supraviețuire și că versiunea tipărită va dispărea în curând. Ecaterina, cu capul plecat, s-a dus mai întâi în biroul ei, apoi, renunțând la muncă, s-a dus acasă. Dacă Mihail Mihailovici a decis așa, de ce să mai rămână aici mai mult? Se vor descurca și fără ea. Și acasă se va putea odihni. Tremurând în microbuz, Ecaterina a decis că cererea lui Igor este ultima ei șansă. Poate că, dacă totul îi va merge bine, soțul ei iubit nu o va lăsa pe marginea vieții. Pentru că acum, pierzând sprijinul de sub picioare, Ecaterina nu știa la ce să se aștepte. Decizia de a vinde apartamentul și de a pleca în străinătate împreună cu soțul, de a participa la expoziție, iar apoi, dacă va avea noroc, să rămână acolo, a venit pentru tânăra femeie atât de simplu și organic, ca și cum nu ar fi respins-o cu câteva ore înainte. Bine, vindem apartamentul, i-a scris ea soțului într-un mesaj. Acum Ecaterina se simțea atât de nefericită și pierdută încât nu voia să mai vadă acasă fața posomorâtă a lui Igor în locul unui zâmbet fericit. Dacă totul va merge bine pentru Igor, atunci își vor cumpăra apartamentul destul de repede, iar dacă nu voia să se gândească la asta. Ecaterina știa că acționează ilogic. Se părea că, odată ce și-a pierdut locul de muncă, ar trebui să-și păstreze singura locuință, nu-i așa? Dar tânăra femeie dorea atât de mult sprijinul soțului ei în această situație dificilă, încât era gata să facă orice, doar ca să-l mulțumească. Drumul până acasă nu era scurt, iar Ecaterina s-a gândit cum să-și construiască acum viața alături de iubitul ei. Pentru o vreme, economiile ei vor fi suficiente, până când apartamentul se va vinde și vor găsi o locuință de închiriat. Și apoi, poate, Igor va plăti contribuția organizatorică, iar ei doi vor pleca într-o călătorie în Sicilia însorită. Acolo, printre celebritățile mondiale din domeniul artei contemporane, ea își va găsi cu ușurință un loc de muncă. Și atunci soarele va străluci mai puternic pe cer. Ce minunat că Igor i-a propus această variantă. O va ajuta să rezolve toate problemele lor dintr-o dată.
Ecaterina s-a plecat trist cu nasul în gulerul de blan al paltonului și a început să viseze cum, peste câteva luni, va sta la soare pe nisipul cald. Și alături de ea va fi soțul ei adorat, speranța și sprijinul ei. Și viața va fi minunată. Ecaterina nu a vrut să-l anunțe pe soțul ei că se va întoarce acasă mai devreme. Visa că, impresionat de acordul ei de a vinde apartamentul, Igor o va umple de săruturi, o va lua în brațe, o va duce pe canapea și o va face să uite de amărăciunea dezamăgirii de la muncă. Desigur, el o va compătimi și îi va aminti că el este pentru ea o stâncă de piatră și un sprijin în orice situație de viață. Ecaterina se uita pe fereastră la străzile gri ale orașului și zâmbea. În sufletul ei înflorea primăvara, în ciuda umezelii reci de afară. Rita poate să se plângă cât vrea că bărbații nu sunt de încredere, dar ea, Ecaterina, știe că cel mai important este să-l găsești pe el, pe cel unic, pe acela. Și atunci totul va fi bine. Crezându-și propriile fantezii și zâmbind de anticiparea unei seri de familie dulci, Ecaterina a întors cheia în ușă. E păcat, desigur, foarte păcat să se despartă de acest apartament mic, curat și confortabil, dar cine a spus că în viață este ușor? Apoi, ea și Igor își vor permite să cumpere apartamente adevărate. Apoi, când se vor descurca și vor obține tot ce își doresc. În hol era întuneric și liniște, nimeni nu a ieșit să o întâmpine pe Ecaterina. Probabil, a decis tânăra femeie, Igor nu a rezistat și a fugit în atelierul său pentru a termina cât mai repede sculptura, pe care, de altfel, nu i-a arătat-o niciodată. Probabil că se temea de ghinion, pentru că artiștii și ceilalți oameni din BM sunt incredibil de superstițioși. Ecaterina s-a descălțat și, cu picioarele înciorați subțiri, a alergat pe podea. Papucii ei strălucitori nu erau nicăieri de văzut. Unde au dispărut? Ea îi lasă întotdeauna la prag. Nu puteau să plece singuri. Tânăra femeie se pregătea să meargă în bucătărie pentru a pregăti ceva de mâncare, când a auzit râsete venind de pe logie. Râsete feminine. Ecaterina a realizat că nu ar putea avea prietene sau alte cunoscuțe la ei în acest moment. Stătea la ușa camerei și nu putea să se decidă să facă acel ultim pas pentru a vedea cine se află pe logie. Apoi, respirând adânc, a pășit înainte, ca și cum ar fi sărit de pe o stâncă într-un râu adânc și foarte rece. Și apoi, îi spun că vreau nu o blană, ci o blană deschisă și cu guler înalt. Draperiile erau trase, iar Ecaterina a văzut clar o blondă înaltă, pe care ea personal o așezase pentru ceai, stând la masa de ceai. Nu trebuie să economisești pe mine. Blănurile ieftine la reduceri sunt cumpărate doar de bătrâne și de fetele din cămine care nu știu cât valorează. De aceea el este fostul meu, iar eu, sper, viitorul. Igor, al ei Igor, s-a aplecat și a sărutat mâna blondei. Ecaterina părea că s-a lipit de podea, pe care stătea și nu putea să-și dezlipească privirea de la ceea ce se întâmpla pe logie. Nu putea să creadă ceea ce vede. Și asta vom vedea, a răspuns blondina cu un ton jucăuș. Sunt o fată cu multe cerințe. Poți fi de folos cu ceva? Doar nu trebuie să-mi vorbești despre marele iubire. Bine? Pentru că eu nu cred în asta. Eu cred în cadouri din magazine de bijuterii și în vacanțe pe plaje cu nisip alb. Și în cuvinte, la vârsta mea, este stupid să crezi. Ei bine, ce vârstă ai? A râs Igor. Ești încă foarte tânără, iar fericirea ta este încă înainte. În curând voi avea o sumă mare de bani. Și atunci îți voi cumpăra tot ce vrei. Îți voi pune întreaga lume la picioare. Totul, deci, la picioarele ei? Sângele a urcat pe fața Ecaterinei, dar s-a stăpânit cu greu să nu comenteze imediat. Ceva o împingea înainte, ceva o făcea să-l dezvăluie pe trădător și să restabilească imediat justiția, dându-le afară din acest apartament. Dar dintr-un motiv oarecare, a continuat să tacă. De unde vei lua banii, dacă acum nu ești bogat? A strâmbat blondina nasul și l-a privit cu dispreț pe Igor. Ce, crezi că mă voi culca cu tine înainte de a prinde la tine un cadou valoros? Măcar un brățară de aur sau un set cu pietre. Ei bine, iubirea mea, totul va fi diferit. Igor s-a aplecat din nou cu buzele spre încheietura ei. Vezi acest apartament? Este al meu. Am decis să-l vând pentru a-ți cumpăra 2, nu 3 brățări. Tot ce vrei, iubirea mea, pentru o femeie atât de splendidă. Nu există obstacole pentru mine atunci când sunt cu adevărat îndrăgostit. Chiar așa? Continua blondina să flirteze. Ești gata să vinzi apartamentul, iar apoi unde vei locui? Sau pur și simplu mă minți? Draga mea,
Asta este deja grija mea. În orice caz, voi avea unde să te aduc astfel încât să fim doar noi doi. Ecaterina nu a putut să mai asculte continuarea conversației. A reprimat prima dorință de a se arunca asupra blondei și de a-l da afară pe Igor cât mai repede. Mai întâi trebuie să se consulte cu Rita. Asta este cine știe ce să facă în astfel de cazuri. Ecaterina se baza foarte mult pe sfatul ei. Fata s-a încălțat din nou fără zgomot și a dispărut pe ușă. Abia ieșind din bloc, a sunat la numărul ei și era gata să sară de bucurie când Rita a răspuns. Iar după o jumătate de oră, într-o mică cafenea din apropierea casei, s-a adunat un consiliu de femei. Ecaterina plângea, ștergându-și lacrimile de pe obraș, iar Rita fuma o țigară după alta, observând-o pe prietena ei. Destul! A strigat ea brusc, când Ecaterina a început să cânte vechea melodie despre faptul că nu mai vrea să trăiască după tot ce a făcut Igor și va face probabil în continuare. Ce să fac? A întrebat Ecaterina cu o voce slabă. Eu eram gata să-mi vând apartamentul pentru el. Iar el se comporta așa cum i-ai permis să se comporte. Rita s-a aplecat spre prietena ei peste masă și a privit-o atent în ochi. Așa că bucură-te că astăzi ai fost concediată de la muncă și ai venit acasă mai devreme. Ce? Ai decis să te supui și ai uitat toate sfaturile mele. Da? Ei bine, așa este. Nu mai am sens să trăiesc. A început din nou Ecaterina. Îți vom găsi un bărbat atât de bun încât Igor va regreta. Rita a spus această frază mai mult pentru a-i distrage atenția prietenei de la ceva. Dar Ecaterina a ridicat brusc capul și s-a uitat atent la ea. Atât de atent și neclintit, încât Ritei i-a fost chiar puțin frică. Ascultă-mă cu atenție, prietena mea, a șoptit Rita cu pasiune. Dacă acum îți vei permite să te lași, înseamnă că ei au câștigat. Înseamnă că Igor te va călca în picioare și va merge mai departe, iar tu vei rămâne să te târăști pe calea lui și să-l implori să se întoarcă. Vrei asta? Sau te vei trezi și îți vei aminti că ești o persoană cu demnitate și cu dreptul la fericire? Nu? După încă 2 ore, după ce s-a aranjat și și-a reîmprospătat machiajul în toaleta cafenelei, Ecaterina a intrat în apartament. Fata își ținea spatele drept, iar pe fața ei se afla un zâmbet fermecător. Igor a ieșit în hol, iar ochii lui străluceau de fericire. Îți mulțumesc foarte mult că îmi dai o șansă pentru autorealizare. A spus el repede, agitând telefonul cu mesajul ei. Te asigur că nu vei regreta niciodată. Totul va fi bine. Voi deveni cunoscut. Noi doi vom deveni celebri. Planurile s-au schimbat, iubitul meu. Ecaterina s-a lipit de Igor și-a pus mâinile cu unghii lungi și manichiuriste pe umerii lui și număra în minte secundele. 3, 2, 1, acum. Dragul meu, m-am gândit și am decis că nu vom vinde apartamentul. Totuși, acceptă, este un risc prea mare pentru mine. Mai ales că astăzi am fost concediată și nu voi avea posibilitatea să câștig bani pentru o nouă locuință. Cum adică nu vom vinde apartamentul? Ecaterina a realizat că din toată fraza ei, Igor a auzit doar asta. Și ce dacă ai fost concediată? Ești o fată isteață, cu siguranță vei câștiga din nou, iar eu voi câștiga milioane. Gândește-te, Ecaterina, faimă mondială, vânzări fabuloase, celebritate în întreaga lume. Igor, nu voi vinde apartamentul meu, a spus ferm Ecaterina. Va trebui să cauți o altă modalitate de a deveni faimos. Cu talentele tale, nu va fi greu. Ecaterina dorea foarte mult să adauge că știe că Igor nu voia să cheltuie aci bani pentru a participa la expoziție, dar a tăcut. Cum poți să-mi faci așa ceva? Sângele a dispărut de pe fața lui Igor, iar ea a văzut adevărata fața iubitului ei. Era furios și nervos, stropind salivă și întinzându-se spre ea cu degetele încovoiate. Cum îndrăznești? Hoțoaică! Mizerie! Este interesant. Ce am furat de la tine? A întrebat Ecaterina cu inima căzând. De ce mă jignești așa? Mi-ai furat speranța pentru viitor, expoziția mea, posibilitatea de a-mi arăta lucrările lumii. Continua Igor să se agite, alergând în jurul Ecaterinei. Îndeplinește-ți imediat promisiunea și vinde-ți mizeria. În mizeria mea voi trăi liniștită, dar deja fără tine. Ecaterina, ignorându-le pe Igor, s-a strecurat pe lângă el în cameră și a început să arunce din dulapul unic hainele nesusținute ale participantului la expoziție. Întreagăt, a observat că soțul ei a cumpărat mai multe haine decât și-ar fi putut permite pentru ea. Ei bine, așa cum spune Rita, așa sunt recompensele. Igor a încercat să se scuze.
A explicat că s-a lăsat dus de furie. A jurat iubire veșnică și a promis să facă tot ce este posibil pentru a-i oferi Ecaterinei posibilitatea de a cumpăra din nou o locuință. Sub influența cuvintelor Ritei și amintindu-și de ceea ce auzise cu câteva ore înainte în acest apartament, Ecaterina a rămas fermă și a închis ușa în urma lui Igor desigur. Imediat după aceea, fata a început să plângă. A mers în baie și, privind mult timp la jetul de apă, a încercat să înțeleagă ce a făcut greșit. De ce o trădează Igor? Pentru că ea a fost o soție bună. S-a străduit pentru el, a câștigat și a cheltuit banii ei exclusiv pentru familie. În ce a greșit? Ca ciupercile după ploaie, apelurile de la prietenii comunii au început să curgă. Igor deja răspândise tuturor versiunea lui. Se pare că soția lui l-a dat afară fără motiv, o femeie vicleană și perfidă. Iar el a fost pentru ea cu toată inima. Totul pentru ea. În mod special, a fost un apel de la soacra. Această femeie nu s-a implicat prea mult în viața fiului ei. Ea își construia activ propria familie cu un alt bărbat, așa că astfel de relații ale lui Igor cu soția lui au fost o surpriză pentru ea. Ecaterina a dedicat chiar o jumătate de oră pentru a explica soacrei că Igor nu are dreptul să ceară vânzarea proprietății sale. Nu s-a nimerit pe cineva care să se schimbe puțin pentru a locui în chirie, s-a înfuriat femeia. Nu tuturor le sunt oferite astfel de bărbați geniali. El avea doar un pas până la succes. I-ai tăiat aripile. Ești o carieristă și o mizerie insensibilă. Și vă doresc tot binele, Tatiana Vasilievna. Cu toate eforturile de a rămâne politicos, a spus Ecaterina, a închis apelul și a început să râdă cu gura până la urechi. În apartamentul gol, râsul ei a sunat cumva sinistru, dar Ecaterina nu-i păsa de asta. Acum era sigură că acționează corect. Rita avea dreptate. Cine o va mai dori dacă își va pierde ultimul activ? Cum, totuși, Igor a dispus cu ușurință de proprietatea ei. Ecaterina și-a făcut un machiaj strident. A sărutat oglinda din hol, lucru pe care nu-l mai făcuse de mulți ani, din adolescență, și a plecat la plimbare. Nu mai putea rămâne acolo, unde totul îi amintea că, în timp ce ea câștiga bani, Igor se întâlnea în apartamentul ei cu o blondă. Calea Ecaterinei mergea spre aceeași Rita, care, din bunătatea sufletului, a decis să-și ajute prietena în acest segment complicat al vieții ei. Ce să facem cu tine? Mor, prietenoasă Rita. Acum ne ocupăm de tine, iar apoi să știi. Te voi lovi cu genunchiul în fund și vei trebui să te descurci singură. E clar? Ecaterina s-a obișnuit de mult cu stilul de comunicare al celei mai bune prietene, poate chiar singurei, și, prin urmare, a dat din cap în semn de aprobat. Ce să-ți spun? O priveliște sfâșietoare. Rita a aranjat bretonul Ecaterinei și, înclinându-se înapoi, a privit-o pe prietenă. De ce te-ai făcut atât de posomorâtă, ca o prună de anul trecut? Nu-ți era clar ce fel de fruct este acest Igor al tău? Ar trebui să te bucuri că nu ați reușit să faceți copii. Așa că acum, ca în melodie, doar cerul, doar vântul, doar bucurie înainte. Și nu mai face fețe. Ai scăpat de balast. Înțelegi? Balast. Așa că ridică-ți nasul. Nu ne vom pierde. Poate că tu nu te vei pierde, dar eu mă simt rău. Neputând să se abțină, Ecaterina a început din nou să plângă. Eu sunt complet singură. Înțelegi? Rita aha, iar înainte, bărbatul era de-a dreptul atrăgător. Nu s-a putut abține prietena. O jumătate șobolan, o jumătate taur. Un tip minunat. Ultimele cuvinte le-a strigat atât de tare încât alți vizitatori ai cafenelei au început să se întoarcă. Și ce propui acum? Ecaterina amesteca trist zahărul în cafea. Nu am muncă. Cu soțul a ieșit așa. Și unde să mă duc acum? Rita, nu știi? Sigur că știu. Dar ce? Avem alte opțiuni? Rita deja scotea din rucsac un netbook și îl punea pe măsuță. Acum îți organizăm o partidă pe un site de întâlniri, încât toți vor fi pur și simplu impresionați. Hai, Ecaterina, acum te voi fotografia, așa că fă o față misterioasă. Ce să fac? A șoptit Ecaterina cu uimire. Ce să fotografiez? Rita? Ce? Ai lovit cu capul. Și nu mi-ai spus? Ce site de întâlniri? Acolo sunt niște scroci, încât lângă ei Igor pare o floare pe câmp. Dar tu ar trebui să ai mai multă minte, a tăiat-o Rita. În plus, nu te împing să te mărit cu ei. Te duci la câteva întâlniri, înveți să primești complimente, aduci câteva buchete de trandafiri acasă, dacă ai noroc. În orice caz, vei înțelege că nu doar pe Igor se bazează viața ta. Așa că hai,
Îndepărtează-ți mâinile de pe față, zâmbește și înainte. Rita mergea ca un tank când era nevoie și nici nu observa că, de fapt, și ea fusese concediată, la fel ca și Ecaterina. Pur și simplu, Rita s-a obișnuit de tânără să se bazeze doar pe sine și știa că nu se va pierde. Ecaterina avea mare nevoie de ajutorul ei și, prin urmare, în ciuda unor neînțelegeri cu metodele prietenei, s-a lăsat dusă de val. Curând, profilul pe unul dintre cele mai populare site-uri de întâlniri era complet gata. Ecaterina nu se mai sătura să se mire de ce a scris Rita despre ea. Unde ai văzut că eu iubesc muzica clasică? A șoptit fata, uitându-se peste umărul prietenei. Ceea ce numești muzică nu se poate asculta. A tăiat Rita în răspuns, fără să se întoarcă de la ecran. Așa că hai să nu șocăm băieții. Muzica clasică este un echilibru. O medie, aș putea spune. Iar cu hip-hopul tău vei surprinde pe altcineva. Și, de preferat, nu în fața mea. În această fotografie arăt ca o fată ușor accesibilă. Ecaterina nu se lăsa. Ce unghi oribil ai ales. În această fotografie arăți absolut normal. Degetele Ritei continuau să alerge pe tastatură. Uite, vezi, deja și primul pește mușcă. Așa, cine ne scrie? Ah, Nicolae. Ți-a pus inimioară sub fotografii, Ecaterina. Ce faci? De ce? Oprește-te imediat. Ecaterina încerca să ia mâinile Ritei de pe tastatură, dar aceasta, fără să se abată de la ocupația ei, flirta cu Nicolae în numele prietenei. Așa, prietena, acest exemplar este defect. A fost verdictul ei câteva minute mai târziu. Se pare că este căsătorit, dar atât de obosit de rutină, încât vrea să facă o nouă cunoștință. Așa că nu-i mai scrii. Cu o ușurare în voce, Ecaterina a întrebat. Nu, am spus că eu, adică tu, lucrezi la dispensarul de dermatovenerologie din oraș și că întotdeauna vei fi bucuroasă să-l vezi acolo, pentru că cu un astfel de stil de viață va ajunge acolo mai devreme sau mai târziu. Nicolae a dispărut instantaneu de pe ecran, iar locul său a fost ocupat de un alt bărbat. Ecaterina și-a înclinat capul și a examinat următorul pretendent pentru a petrece seara. Foarte plăcut, cu o barbă inteligentă. Profesor, fără îndoială. Dar acum vom vedea ce a uitat profesorul pe site-ul de întâlniri, a spus Rita cu un zâmbet. După un sfert de oră de flirt, Rita l-a adăugat pe bărbatul care s-a prezentat ca Artur și care nu era deloc profesor, pe lista neagră. Dar aceasta era singura fotografie pe care Artur o trimisese. Ești prea tânără pentru a te uita la așa ceva, draga mea, a spus Rita, să caute proaste în altă parte. În același stil a continuat comunicarea cu încă câțiva candidați, dar niciunul dintre ei nu a fost pe placul insistenței Ritei. Uite, acesta, de exemplu, este foarte bătrân, a spus Anna cu o strâmbătură, examinând fotografia de pe ecran. Are cel puțin 40 de ani. Dar eu nu trebuie să-l fierb, a observat Ecaterina cu rațiune. 40 de ani nu este chiar bătrânețe. Și dacă nu va trimite poze obscene, cred că este o adevărată soartă. Ecaterina, ai 26 de ani și ai nevoie de copii și de o familie. Rita a continuat insistent să alerge cu degetele pe tastatură. Așa că vom continua să căutăm. Tu nu ești un produs expirat. Ești o fată de primă clasă. Înțelegi? În răspuns, Ecaterina doar a suspinat și, fără nicio speranță, a privit monitorul, dincolo de care nu era niciun bărbat care să satisfacă privirea pretențioasă a prietenei. Am găsit, a spus Rita după o oră, când fetele au făcut o comandă suplimentară pentru a nu fi deranjate de chelneri. Uite, acest frumos, pur și simplu ideal pentru tine. De pe ecran, Ecaterina a fost privită de un băiat cu ochi albaștri și păr blond. Atât de frumos, parcă a coborât dintr-o reclamă. Lasă-mă în pace, s-a supărat ea pe prietenă. Nu vezi că este Photoshop? Ce are de făcut un astfel de frumos aici, pe un site de întâlniri? Fetele din stradă îl vor sfâșia în toate direcțiile și îl vor lua imediat. Nu, nu-l vreau pe acesta. Și totuși hai să încercăm. Rita continua să insiste. Mai ales că, scuză-mă, dar i-am scris deja despre numele tău și acum trebuie doar să așteptăm răspunsul. Bărbatul s-a prezentat ca Denis, iar mesajul de răspuns Ecaterina l-a primit aproape imediat. Mai întâi i-a scris Rita, apoi s-a așezat la netbook Ecaterina și iată că Denis îi propune să se întâlnească. Ei bine, nu știu, s-a uitat Ecaterina cu neîncredere la fotografie. Nu crezi, Rita,
Că aici este ceva suspect? La Igorul tău au fost și foarte multe suspiciuni, a răspuns Rita. Aș spune chiar că prea multe pentru un om normal. Așa că încearcă. O încercare nu strică, nu pierzi nimic. Prima întâlnire, din motive de siguranță, a fost programată într-un loc aglomerat, iar Ecaterina a început să aștepte cu nerăbdare seara următoare. Uneori intra pe site, vedea mesaje de la noul ei admirator, zâmbea la pisicuțele și trandafirii desenate și înțelegea că în sufletul ei totul a murit de mult. În acel moment a murit, când a auzit reflexiile lui Igor, probabil că acum nu va putea să mai aibă încredere în alt bărbat. Denis a sosit la timp și s-a dovedit a fi la fel de frumos pe cât de atrăgător era în fotografie. Ochii săi albaștri erau larg deschiși și priveau cu entuziasm la Ecaterina, pentru că pentru această întâlnire s-a pregătit special. Fata, care în anii căsniciei s-a dezobișnuit să se aranjeze cu grijă, a petrecut o jumătate de zi în fața oglinzii și a venit aici, pe piața centrală a orașului, în toată splendoarea. Se poate spune că Ecaterina arăta acum mai bine decât oricând în ultimii ani. Ești pur și simplu uimitoare. Denis i-a oferit un buchet, i-a propus ceremonios mâna și a condus-o pe noua sa cunoscută pe stradă. Când mi-ai scris, am înțeles că între noi va ieși bine. Ecaterina abia s-a putut abține să nu-și rotească ochii. Și acesta a început direct. Nu poate să vină cu nimic original. Nu, vorbesc serios. Băiatul a prins privirea ei. Cu tine mă pot măcar conversa și vorbi. Ești interesantă, nu ca acele păpuși din plastic care caută întâlniri de o noapte în schimbul unor semne de bani. Așa că îmi place foarte mult de tine. Se pare că el aștepta un compliment în răspuns, dar Ecaterina a tăcut. Mergea pe stradă, strângând în brațe trandafirii din hârtie Kraft și abia se putea stăpâni să nu plângă. Chiar așa, acum este condamnată să caute defect la bărbați pentru a nu le permite să ajungă la inima ei și să o distrugă din nou în bucăți mici? Dar cum să-i explici asta noului cunoscut? O vreme au mers în tăcere, iar apoi, când tăcerea a devenit apăsătoare și a început să-i apese pe umeri, Ecaterina a început să vorbească. Foarte atent, pentru a nu-l ofensa pe Denis, a încercat să-i transmită că nu poate avea încredere în lume și că, prin urmare, nu așteaptă nimic bun de la întâlnirea lor. Spre surprinderea ei, Denis nu s-a speriat și nu s-a indignat, ci a zâmbit și a început să-i demonstreze că și el suferă de aceeași problemă. Asta înseamnă că sunt pe aceeași cale, sunt asemănători, pot fi împreună și să-și vindece rănile unul altuia. Mi-a explicat destul de popular fata cu care am trăit câțiva ani și pe care intenționam să o cer de soție, că un chirurg obișnuit nu este ceea ce îi trebuie. Când s-a întâlnit cu mine, credea că mă voi ocupa exclusiv de operații clasice și voi câștiga rapid milioane. Iar eu, vezi tu, sunt un nimeni, un chirurg toracic obișnuit la spitalul de urgență din oraș și nimeni nu-mi plătește pentru fiecare operație. Așa că, în opinia ei, sunt un sărăntoc absolut. Și ce? Doar din cauza asta te-a refuzat? Ecaterina nu putea să creadă ce aude. Oare chirurgul nu este o profesie bună? Nu este suficient de bănoasă, asta e sigur, a precizat Denis cu un zâmbet trist. Pentru că, înțelegi, mulți dintre pacienții mei sunt cerșetori și cetățeni nu prea bogați care au devenit fie victime ale unei crime, fie nu au avut bani pentru a fi operați pe cale plătită. Așa trăim. A venit din nou tăcerea, dar de data aceasta nu a fost atât de lipsită de speranță ca acum o jumătate de oră. Acum fiecare dintre ei reflecta asupra a ceea ce tocmai a auzit. Ecaterina dorea foarte mult să vorbească și să-l convingă pe Denis că în viața lui totul va fi bine, dar el a fost cel care a anticipat-o și a început să spună același lucru. Ascultă, acum și eu cred că întâlnirea noastră nu a fost întâmplătoare. Denis i-a făcut cu ochiul Ecaterinei și a arătat spre un mic restaurant de familie pe care tocmai îl treceau. Te invit la cină. De asemenea, vom putea să ne povestim în căldură. Începând din acea seară, Ecaterina și Denis au început să se întâlnească constant. Le plăcea să fie împreună. După câteva luni, fata a observat cu uimire că nu se mai gândește deloc la Igor, pur și simplu pentru că nu avea timp și niciun motiv. Denis a fermecat-o, a cucerit-o complet și a supus-o, dar într-un sens bun, așa cum s-ar spune. Era simplu și calm în comunicare, nu făcea drame și nu-i plăcea să facă isterii, nu se considera un geniu neînțeles și nu se făcea că este supărat dacă Ecaterina făcea ceva pe cont propriu. Chiar e ciudat că un astfel de diamant ca tine a fost pe un site de întâlniri, a spus Ecaterina cu un zâmbet băiatului după câteva săptămâni de comunicare. Niciodată nu m-aș fi gândit că acolo se poate descoperi o astfel de comoară. Comoara s-a săturat și a decis că nu are unde să se ducă.
Și cel mai bun prieten a spus că trebuie să încerce ceva nou, a răspuns sincer Denis. Și nu am greșit. Nici tu nu ești o fată care să frecventeze astfel de resurse. Ecaterina, râzând, a fluturat din mâini și a strigat. Dar și pe mine m-a forțat cea mai bună prietenă. A spus că o încercare nu strică. Ea a creat profilul pentru mine și ți-a răspuns în numele meu. Îți dai seama? Denis a început să râdă atât de tare încât s-a îndoit în două. Vei fi foarte surprinsă dacă îți spun că în locul meu a răspuns și un prieten cu care am învățat împreună la universitate. Ascultă, asta e cu siguranță soartă. A dat din cap Ecaterina. În noaptea aceea, Denis nu a plecat din apartamentul ei, pentru că a început o ninsoare atât de puternică încât transportul public din oraș s-a oprit. Fără să se înțeleagă între ei, tinerii au decis că în acea noapte vor sta împreună, foarte aproape unul de celălalt, și că așa, probabil, așa trebuia să se întâmple. Ecaterina s-a angajat la un nou loc de muncă, aproape vis-a-vis de spitalul în care lucra Denis în secția toracică. Acum erau adesea văzuți împreună. De fiecare dată când aveau ocazia, tinerii ieșeau împreună să se plimbe în parcul spitalului. Pur și simplu străluciți. I-a spus sincer o bătrână, pe care Denis o salvase cu câteva săptămâni în urmă. Pe fețele voastre este scris că dragostea dintre voi este adevărată. Ecaterina nu știa ce să răspundă acestei femei bune. Și ea însăși, alături de iubitul ei, parcă a câștigat aripi ușoare și aeriene, care o ajutau să plutească deasupra orașului și să se bucure de viață. Comparând existența ei actuală cu ceea ce a fost lângă Igor, Ecaterina înțelegea că, în multe privințe, prietena ei a avut dreptate. Ea chiar își purta primul soț pe umerii ei în detrimentul ei. Cu Denis, totul era diferit. Chiar dacă el lucra doar ca chirurg la spitalul de urgență, nu se zgârcea niciodată să cheltuie bani pentru a-și bucura iubita. Adesea, Ecaterina găsea mici cadouri sub perna sau pe masa din bucătărie. Chiar dacă nu costau mult, ea le aprecia mult mai mult decât diamantele, perlele și mătasea. Totul este pentru că ai un impact bun asupra mea, o convingea Denis. De când ai apărut în viața mea, mi-a fost chiar mai ușor să lucrez. Crezi? Acum alerg acasă ca pe arit și știu că mă așteaptă acolo. Sentimente uimitoare. Alături de Denis, Ecaterina trăia complet diferit. Rita a observat că prietena ei a devenit deschisă, calmă și feminină și s-a bucurat sincer pentru ea. Dar tu, nu vrei să fii fericită? Cu aceste cuvinte, Ecaterina aproape că a împachetat-o pe Rita în cea mai bună rochie de ieșire a ei și a dus-o cu ea la film. Denis și Ecaterina au gândit de mult acest scenariu câștigător. Băiatul a adus cu el un prieten care nu putea găsi dragostea, iar Ecaterina, ca un camion cu remorcă, o trăgea pe Rita la film. La început, tinerii doar s-au privit cu neîncredere și i-au convins pe Denis și Ecaterina că nu vor putea fi împreună, pentru că nu vor ca ei să-i aducă așa, ca pe câini la împerechere, să se cunoască. Totuși, necazul a început. În cafeneaua în care tinerii au intrat pentru a se încălzi puțin, Rita și Roma, așa se numea prietenul lui Denis, mai întâi au discutat despre ceva, apoi s-au înțeles și de atunci nu s-au mai despărțit. Tinerii au început să se întâlnească după exemplul prietenilor lor care i-au cunoscut și astfel s-a format încă un cuplu puternic și fericit. Acum a venit rândul Ecaterinei să se mire de cum o Rita cinică și atât de rece poate străluci, să cumpere fețe de masă albe ca zăpada cu trandafiri și să caute pe internet rețete delicioase pentru acel iubit și unic pe care îl așteaptă astăzi la cină. 2 nunți au fost celebrate în aceeași zi. Tinerii căsătoriți au decis conștient să-și unească destinele într-o singură dată, să sărbătorească simultan și apoi sperau să rămână prieteni toată viața. Cu atât mai mult, că aveau toate premisele pentru asta. Ce bine că poți să stai acasă și să nu mergi nicăieri. A doua zi dimineața, Ecaterina se răsfăța în pat, apropiindu-se de Denis și primind săruturile lui. Mă simt cea mai fericită. Avem 72 de ore legale pe care le putem dedica unul altuia, a susținut iubitul ei. Stai, draga mea, iar eu voi merge să ne pregătesc un mic dejun simplu. Ecaterina a auzit cum se deschide și se închide robinetul în bucătărie, cum curge apa, cum se închide ușa frigiderului. Sunete liniștite și drăguțe de acasă, de care îi era atât de dor. Confort pe care îl poate crea și menține cu propriile mâini. Fericire! Vis, o sunet puternic la ușă a întrerupt Idila și Ecaterina a fost nevoită să se ridice. Strigându-i soțului că va deschide ea, probabil că niște vecini întârziatii au decis să-i felicite cu ocazia căsătoriei, Ecaterina a mers în hol, îmbrăcându-se cu un halat. Totuși, în fața ușii nu erau vecinii. Acolo stătea Igor,
în persoană. Stătea și zâmbea prost. Ecaterina nu a apucat să spună niciun cuvânt, că bărbatul a aruncat geanta peste prag și a pășit după el, de parcă ar fi fost invitat aici, de parcă nu ar fi existat acea perioadă în care el nu a trăit aici și în care Ecaterina și-a construit viața personală. Ecaterina, am înțeles totul, a proclamat el cu bucurie. Ești, desigur, foarte greșită, dar recunosc că și eu am fost impulsiv. Da, într-adevăr, calea creativă a sculptorului este departe de ideal, dar pentru a atinge măcar o fărâmă din frumusețe, se poate accepta ciudățeniile mele. Așa că spune-mi, ești gata să-mi primești înapoi soțul? Expresia feței lui Igor vorbea de la sine că nu se aștepta la un răspuns negativ. Bărbatul zâmbea și, se părea, era deja pregătit să-și deschidă brațele pentru o îmbrățișare. Așa că, blonda ta nu vrea să fie un aeroport de rezervă și să-ți vândă apartament? Ecaterina nu s-a putut abține și, pentru orice eventualitate, a făcut un pas înapoi, ca Igor să nu o îmbrățișeze. Sau groaznic. Cere să investească în ea. Dar tu ești tradițional mai sărăcuț decât un șoarece de biserică? Ce spui, Ecaterina? A întrebat oaspetele. Ce? Ai lovit recent cu capul? Sau te-ai încălzit la soare? Îți spun, calea creativă a unei persoane din profesia mea nu poate fi simplă și clară. Este întotdeauna plină de obstacole și spini. Acum am înțeles că doar aici, cu tine, am fost cu adevărat fericit, așa că am venit și aștept recunoașterea ta. Și în ce, scuză-mă, ar trebui să-ți recunosc? A întrebat Ecaterina, încrucișându-și brațele pe piept și făcând încă un pas înapoi spre bucătărie. Cum nu înțelegi? Prostie, femeie. A început să-și piardă răbdarea Igor, cu oamenii din profesii creative trebuie întotdeauna să ai răbdare și tact. O femeie normală știe să tacă și să suporte. Înțelegi, Ecaterina? O femeie normală nu va arunca acuzații și nu-și va alunga bărbatul iubit. Așa că aștept scuze sincere de la tine. Nu trebuie să te pui în genunchi. Așa că doar scuze. Și eu sunt al tău. Asta am înțeles. A dat din cap Ecaterina și s-a ciupit de umăr, pentru a se asigura că nu visează. Dar tu de ce ai nevoie acum? Ce înseamnă de ce? A întrebat Igor, surprins. Ce? Ai un duzină de sculptori tineri promițători sub pat, despre care peste câțiva ani va vorbi toată lumea. Nu înțelegi că, dacă ai câștigat la loterie, trebuie să o păstrezi? Așa că depune eforturi pentru a mă recupera. Dar dacă nu vreau să te recuperez? A răspuns Ecaterina cu o întrebare, știind că Igor nu o va înțelege, pentru că aude doar ce spune el. Dacă ai început să-ți pierzi mințile din cauza amarului pierderii, atunci spune-o. Igor și-a ridicat cu mândrie bărbia, pentru că o femeie normală trebuie să păstreze căminul familial. O femeie este păstrătoarea a tot ce există între un bărbat și o femeie. Bărbatului îi se permite să fie liber, pentru că el este cel care aduce, iar femeia, scuză-mă, trebuie să-și amintească mereu de rolul ei. Cu atât mai mult, înțeleg că nimeni nu va fi interesat de tine. Așa că alegerea ta, Ecaterina, este foarte simplă. Fie singurătatea până la sfârșitul zilelor tale, fie aștept scuzele tale. Apropo, ar fi bine să te grăbești, pentru că nu văd că m-ai așteptat. Așa cum ai observat corect. Ecaterina a sărit aproape de bucurie și fericire. Începem să ne înțelegem. Vezi, cât de bine. A aprobat Igor cuvintele ei. Îți spun că am întotdeauna dreptate. Înțelegi că trebuie să te scuzi față de mine? Să te scuzi pentru că nu ai păstrat căminul nostru. Îți ofer o a doua șansă. Iată-mă, în fața ta. Hai, aștept. Nu ai înțeles. Ecaterina a râs. Începem să ne înțelegem în ceea ce privește faptul că aici, de fapt, nimeni nu te aștepta. Vezi, Igor, mi-am construit viața personală de mult, iar tu nu vei mai fi în ea. Din fericire, din marele meu fericire. Ai decis să joci cu sentimentele creatorului? Igor și-a lăsat colțurile gurii să cadă și prin toată atitudinea lui a exprimat ofensa și dezacordul. Nu, a răsunat o voce deasupra capului Ecaterinei. Igor a fost nevoit să-și ridice privirea pentru a vedea cine se amestecă în conversația lor. A juca cu sentimentele creatorului, se pare că voi fi eu. Și cine este acesta? A întrebat oaspetele, care nu se aștepta să găsească în bucătărie pe Ecaterina, pe care o consideră a lui, cu un bărbat străin în chiloți. Ecaterina, ce face el aici? Ce? Ai căzut atât de jos încât din cauza singurătății ai decis să organizezi aici o casă de întâlniri.
Nu uita, ai un soț legal. Soț, care a mâncat pere și a fugit de aici, a precizat Ecaterina în răspuns la indignarea lui aprinsă. Soț, pe care trebuie să-l aștepți mereu, iar noaptea trebuie să speri la întoarcerea lui. Ultimele cuvinte Igor a fost nevoit să le spună în fugă, pentru că Denis nu a stat mult pe gânduri. Cu o mână a strâns geanta cu care Igor venise aici din vechime, iar cu cealaltă l-a apucat pe oaspete de mânecă și astfel l-a scos foarte calm afară. Femeie lipsită de principii. Răsuna din hol. Am știut întotdeauna că ești o femeie joasă, ticăloasă și urâtă. Și dacă mai aud măcar un cuvânt similar despre soția mea. Denis a scos capul în hol, atunci ne vom întâlni pe părți opuse ale mesei de operație. Voi încerca să-ți adun oasele, iar tu vei încerca să nu strici, pentru că nu este sigur că îți vor asigura anestezia. Te mulțumește? Nu? Așa că du-te de aici, cârnăcior. Când Denis a închis ușa și a îmbrățișat-o pe Caterina, fata a râs și s-a lipit cu buzele de buzele calde și bâlâânde ale soțului ei.